Astăzi o să discutăm despre manevrele de circulație. Sunt foarte importante aceste manevre deoarece în chestionare ne vin foarte multe întrebări din ele și în momentul în care ieșim în practică și suntem conducători de vehicule, să le realizăm corect. Prima manevră despre care o să discutăm astăzi este depășirea și este manevra prin care un vehicul trece înaintea altui vehicul ori pe lângă un obstacol aflat pe același sens de circulație prin schimbarea direcției de mers și ieșirea de pe banda de circulație sau de șirul de vehicule în care ne-am aflat inițial. Este foarte important să știm această definiție a depășirii și să știm că și trecerea pe lângă un obstacol aflat pe același sens de circulație prin schimbarea direcției de mers și ieșirea de pe bandă este considerată depășire. Nu constituie depășire situația în care un vehicul circulă mai repede pe una dintre benzi decât vehiculele care circulă pe altă bandă în același sens de circulație. În România, depășirea vehiculelor se face numai pe partea stângă în sensul de mers, cu excepția celor ai căror conducători au semnalat sau încadrat corespunzător schimbării direcției de deplasare spre stânga, exact ca în imaginea de mai jos, și a tramvailor care se depășesc pe partea dreaptă. Dar există și anumite excepții, și anume, tramvaiele aflate în mers pot fi depășite și pe partea stângă atunci când drumul este cu sens unic sau când între șina din dreapta și marginea drumului nu există suficient spațiu pentru depășire. Conducătorul de vehicul care efectuează depășirea are următoarele obligații, și anume, în primul rând, să se gândească dacă este absolut necesar să execute această manevră, să se asigure că manevra nu este interzisă pe sectorul de drum pe care circulă, să se asigure că cel care îl urmează sau îl precede nu a semnalizat intenția începerii unei manevre similare și că poate depăși fără a pune în pericol sau stânjeni circulația din sens opus. Apoi, trebuie să semnalizeze intenția de efectuare a depășirii. Această intenție se face înainte cu 50 de metri în localități și 100 de metri în afara localităților, iar prin această distanță se înțelege distanța dintre locul unde a început semnalizarea și locul unde poate fi executată această manevră. Așa că să vă explic puțin ce înseamnă această distanță. 50 de metri în localități și 100 de metri în afara localităților. Trebuie să semnalizăm depășirea și să parcurgem acești 50 de metri și 100 de metri pentru ca cel care îl precede sau cel care îl urmează să cunoască intenția noastră de depășire. Apoi, să păstrăm în timpul depășirii o distanță laterală suficientă față de vehiculul depășit și să reintrăm pe banda de circulație inițială după ce ne-am asigurat că putem efectua această manevră în condiții de siguranță pentru vehiculul depășit și pentru ceilalți participanți la trafic. Acestea sunt obligațiile pe care le avem în momentul în care efectuăm această manevră, depășire. Conducătorii de vehicule care urmează să fie depășiți au și ei obligații, și anume, în primul rând să nu mărească viteza de deplasare și în al doilea rând să circule cât mai aproape de marginea din dreapta a părții carosabile. O să discutăm acum despre interzicerile depășirilor, și anume, legea ne interzice să efectuăm anumite depășiri în următoarele situații. În intersecțiile cu circulație nedirijată, în apropierea vârfurilor de rampă, când vizibilitatea este redusă sub 50 de metri, în curbe și în alte locuri unde vizibilitatea este redusă sub 50 de metri, pe pasaje denivelate, pe poduri, sub poduri și tuneluri. Dar aici avem și o excepție, și anume, pot fi depășite în aceste locuri vehiculele cu tracțiune animală, motocicletele frataj, mopedele și bicicletele, dacă vizibilitatea asupra drumului este asigurată pe o distanță mai mare de 20 de metri, iar lățimea drumului este de cel puțin 7 metri. Apoi, alte situații de interziceri: petrecerile pentru pietoni semnalizate prin indicatoare și marcaje, petrecerile la nivel cu cale ferată și la mai puțin de 50 de metri de acestea. În stații de tramvai, atunci când acesta este oprit
iar stația nu este prevăzută cu refugiu pentru pietoni. În această situație, noi ca și conducători de vehicule avem obligația să oprim în ordinea sosirii noastre, în spatele tramvaiului și să ne continuăm deplasarea doar după ce ușile tramvaiului au fost închise, iar pietonii care au dorit să urce sau să coboare din tramvai au părăsit partea carosabilă. Alte situații în care ne este interzisă depășirea sunt în zona de acțiune a indicatorului depășire interzisă. Altă situație, când pentru efectuarea manevrei se trece efectiv pentru marcajul continuu, simplu sau dublu, care desparte sensurile de mers, iar autovehiculele circulă pe contrasens. Este super important să știm că marcajul continuu, simplu sau dublu, interzice încălcarea lui, astfel interzice și depășirea. În situații când din sens opus se apropie un alt vehicul, al cărui conducător este obligat să efectueze manevre de evitare pentru a nu intra în coliziune, este o altă interzicere a depășirii și ne mai este interzis să depășim în locul unde s-a format o coloană de vehicule în așteptare, dacă prin această manevră se intră pe sensul opus de circulație. Apoi, se interzice depășirea coloanei oficiale, care este asigurat înainte și urmă cu echipaje ale poliției rutiere, care are în funcțiune semnalele luminoase și sonore. Aceasta este manevra de depășire. Acum o să discutăm despre oprire, staționare și parcare. Ce trebuie să știm la aceste manevre este că oprirea este imobilizarea voluntară a unui vehicul pe un drum public pe o durată de cel mult 5 minute. Nu se consideră oprire imobilizarea vehiculului atâta timp când este necesară pentru îmbarcarea sau debarcarea unor persoane, dacă prin această manevră nu a fost perturbată circulația pe drumul public respectiv, și imobilizarea autovehiculului având o masă total maximă autorizată de până la 3,5 tone, atâta timp cât este necesar pentru operațiunea de distribuire a mărfurilor alimentare la unitățile comerciale. Se interzice conducătorilor de autovehicul și pasagerilor ca în timpul opririi sau staționării să deschidă sau să lase deschise ușile vehiculului, autovehiculului, ori să coboare, fără să se asigure că nu creează un pericol pentru circulație. Conducătorii autovehiculelor imobilizate pe drumuri publice, care se îndepărtează de acestea, sunt obligați să acționeze frâna de ajutor, frâna de mână, să oprească funcționarea motorului și să cupleze o treaptă de viteză. În afara localităților, oprirea sau staționarea voluntară a vehiculelor se face în afara părții carosabile, iar atunci când nu este posibil, cât mai aproape de marginea din dreapta a drumului, paralel cu axa acestuia. În localități, pe drumurile cu sens unic, oprirea sau staționarea voluntară a vehiculelor este permisă și pe partea stângă, dacă rămâne liberă cel puțin o bandă de circulație. În cazul imobilizării involuntare a unui autovehicul în pasaje subterane sau tuneluri, conducătorul acestuia este obligat să oprească funcționarea motorului, iar apoi să-l facă cât mai vizibil, punând în funcțiune luminile de avarie și instalând triunghiurile reflectorizante în față și în spatele autovehiculului. Trebuie să oprim funcționarea motorului în tuneluri sau pasaje subterane, deoarece se emit noxe și există posibilitatea să rămânem fără oxigen. Acum o să discutăm despre situații în care oprirea voluntară a vehiculelor este interzisă. Și anume, oprirea este interzisă în zona de acțiune a indicatorului oprire interzisă și la întâlnirea marcajului cu semnificație de interzicere a
opririi, la o distanță mai mică de 50 de metri de o trecere la nivel cu calea ferată, pe poduri, pe și sub pasaje denivelate, pe viaducte și în tuneluri, în curbe și în alte locuri cu vizibilitate redusă sub 50 de metri. În locul unde este instalat indicatorul trecerii pentru pietoni sau pe marcajele de trecere pentru pietoni, ori la mai puțin de 25 de metri înainte și după acestea, pe pistele obligatorii pentru pietoni și sau bicicliști, ori pe benzile rezervate unor anumite categorii de vehicule semnalizate ca atare, în intersecții, inclusiv cele cu sens giratoriu, precum și în zona de preselecție, unde sunt aplicate marcaje continue, iar în lipsa acestora, la o distanță mai mică de 25 de metri de colțul intersecției, în dreptul altui vehicul oprit pe partea carosabilă, dacă prin acesta se stânjenește circulația a două vehicule venind din sensuri opuse, precum și în dreptul marcajului continuu, în cazul în care conducătorii celorlalte vehicule care circulă în același sens ar fi obligați, din această cauză, să treacă peste acest marcaj. Pe sectoarele de drum unde este instalat indicatorul cu semnificație depășirea interzisă, pe sectoarele de drum unde este instalat indicatorul cu semnificație drum îngustat, prioritate pentru circulația din sens invers sau prioritate față de circulația din sens invers, la mai puțin de 25 de metri de indicatorul stație pentru mijloace de transport public de persoane, în dreptul unui indicator sau semnal luminos dacă prin acesta se împiedică observarea lui sau observarea lor, pe platforma căii ferate sau de tramvai, ori în apropierea acestora dacă circulația vehiculelor pe persoane ar putea fi stânjenită sau împiedicată, pe autostrăzi, pe drumuri expres și pe cele național-europene este interzisă oprirea voluntară. Este o altă manevră și se consideră staționare imobilizarea voluntară a unui vehicul pe drumul public pe o durată mai mare de 5 minute. Cum am zis înainte, oprirea voluntară se consideră oprirea voluntară pe o durată până la 5 minute, iar staționarea este pe o durată mai mare de 5 minute. Orice vehicul care staționează pe timp de noapte pe partea carosabilă a unui drum public, acolo unde staționarea este permisă, trebuie să fie semnalizat cu lanterne de poziție dacă locul de staționare nu este iluminat. La fel cum avem și la oprire voluntară, sunt anumite situații în care staționarea voluntară este interzisă. Și anume, staționarea voluntară este interzisă în toate situațiile în care oprirea este interzisă, la care se mai adaugă încă câteva situații. Și anume, în zona de acțiune a indicatorului cu semnificația staționare interzisă și a marcajului cu semnificație de interzicere a staționării, marcajul cu semnificație de interzicere a staționării este acel marcaj în zigzag aflat pe partea carosabilă. Staționarea voluntară este interzisă pe drumurile publice cu o lățime mai mică de 6 metri, în dreptul căilor de acces care deservesc proprietăți alăturate drumului public, pe partea carosabilă a drumurilor naționale, în cazul în care nu este posibilă scoaterea vehiculelor în afara părții carosabile, acestea vor staționa cât mai aproape de marginea drumului, în pantă și în rampă, și în locul unde este instalat indicatorul cu semnificație staționare alternantă, în altă zi sau perioadă decât cea permisă, sau indicatorul cu semnificație zone de staționare cu durată limitată peste durata stabilită. Acestea sunt cazurile în care interzicerea staționării se aplică conform legii circulației. Parcarea este permisă numai în locurile special destinate acestui scop, semnalizate prin indicatoare sau marcaje. În aceste locuri, vehiculele vor trebui așezate unul lângă altul, conducătorii lor având obligația să respecte și celelalte reguli stabilite pentru staționare. Întoarcerea este o altă manevră. Pentru a putea întoarce vehiculul de pe un sens de mers pe celălalt,
prin manevre înainte și înapoi sau prin viraje, conducătorul acestuia este obligat să semnalizeze și să se asigure că din față, din spate sau din lateral nu circulă în acel moment niciun vehicul. Semnalizarea schimbării direcției de mers trebuie să fie menținută pe întreaga durată a manevrei. Este interzisă în toate cazurile în care oprirea voluntară este interzisă, cu excepția intersecțiilor, inclusiv cele cu sens giratoriu, unde manevra de întoarcere este permisă, și se mai adaugă încă câteva situații, și anume, întoarcerea este interzisă în locul unde este instalat indicatorul cu semnificație întoarcere interzisă, pe trecerile pentru pietoni, în locuri și în alte curbe unde vizibilitatea este redusă sub 50 de metri, în apropierea vârfurilor de rampă sau la mai puțin de 50 de metri de o parte și de alta a acesteia, în locurile unde soliditatea drumului nu permite, pe poduri, sub poduri, în tuneluri, pe viaducte și pasaje denivelate, pe drumurile cu sens unic, pe trecerea la nivel cale ferată sau mai puțin de 50 de metri de acestea. Înapoi. Mersul înapoi reprezintă conducerea vehiculului pe același sens de circulație, dar în direcție contrară. Conducătorul de vehicul care execută o manevră de mers cu spatele este obligat să semnalizeze din timp și să se asigure că poate face această manevră fără să perturbe circulația sau să pună în pericol siguranța celorlalți participanți la trafic. Pe drumurile publice înguste sau cu declivitate, unde trecerea vehiculelor care circulă din sensuri opuse, unele pe lângă altele, este imposibilă sau periculoasă, se procedează după cum urmează. La întâlnirea unui ansamblu de vehicule cu un vehicul, conducătorul vehiculului are obligația să manevreze cu spatele. La întâlnirea unui vehicul greu cu un vehicul ușor, conducătorul vehiculului ușor trebuie să manevreze cu spatele, iar la întâlnirea unui vehicul care efectuează transport public de persoane cu un vehicul de transport mărfuri, conducătorul vehiculului de transport mărfuri are obligația să manevreze cu spatele. În cazul vehiculelor de aceeași categorie, obligația de a efectua o manevră de mers înapoi revine conducătorului care urcă, cu excepția cazului când este mai ușor și există condiții pentru conducătorul care coboară să execute această manevră, mai ales atunci când se află aproape de un refugiu. În locurile în care mersul înapoi este permis, dar vizibilitatea în spate este împiedicată, vehiculul poate fi manevrat înapoi numai atunci când conducătorul acestuia este dirijat de cel puțin o persoană care se află în afara vehiculului. Persoana care a dirijat manevrarea cu spatele a unui vehicul este obligată să se asigure că manevra se execută fără a pune în pericol siguranța participanților la trafic. Avem și la mersul înapoi anumite interziceri, și anume, mersul înapoi este interzis în toate cazurile prevăzute la manevra de întoarcere, cu excepția drumului cu sens unic, unde mersul înapoi este permis, și se mai adaugă încă 3 situații, și anume, pe o distanță mai mare de 50 de metri, la ieșirea de pe proprietăți alăturate drumului public și pe autostrăzi. Mersul înapoi cu autovehicul trebuie semnalizată cu lumina sau luminile speciale din dotare. Atenție! Prin vizibilitate împiedicată la manevra de mers înapoi, atunci când este necesară pilotarea, se înțelege situația în care manevra se execută pe timp de noapte sau ziua, când este ceață, ploaie torențială sau ninsoare abundentă. Să nu se înțeleagă greșit că se poate pilota la ieșirea de pe proprietăți alăturate drumuri publice dacă nu există vizibilitate. Această manevră este total interzisă. Acesta este cursul de astăzi privitor la manevrele de circulație. Mult spor și baftă la chestionare!